Asociația Județeană Culturelor, denumim așa din 2006, dar de pe data de 27 ne vom numi Asociația Națională a Culturelor Regina Maria, filiala Craiova. Ne aliniem la statutul Asociației Naționale a Culturelor Regina Maria, care a obținut anul trecut statut de utilitate publică. Și pentru că noi apreciem în mod deosebit activitatea Bisericii pentru cinstirea memoriei înaintașilor noștri și educarea tinerii generații, Biroul Executiv a hotărât să se acorde Protoierii Câmpina și o revistă cu eroi suportată de pensionari. Mulțumesc!